Salutare tuturor! Bine ați venit la episodul 5 al vlogului meu de parlamentar. Sunt Mihai Polițanu, deputat USR Plus de Prahova. În episodul de astăzi voi vorbi despre, evident, principalul subiect al săptămânii trecute, eliminarea pensiilor speciale ale parlamentarilor, despre moțiunea PSD Aur împotriva lui Vlad Voiculescu, despre sinecuri și foști președinți ai României, dar și despre Lucy și Dubii. Moțiunea PSD, sprijinită de partenerii lor loiali de la AUR, împotriva ministrului Sănătății Vlad Voiculescu, a fost un exercițiu incredibil de demagogie și de ipocrizie. PSD, care poartă răspunderea cea mai mare pentru starea deplorabilă a sistemului de sănătate din ultimii 30 de ani, PSD, care a numit ultimii 3 foști miniștri ai sănătății trimiși în judecată sau anchetați pentru fapte de corupție, PSD, care îl are ca senator pe directorul de 30 de ani al Institutului Matei Balș, îi cere acum în mod ipocrit demisia ministrului Sănătății, care de-abia și-a început mandatul. Încercarea PSD de a muta vina pe un om care de-abia a intrat în politică este jalnică și, din fericire, moțiunea a căzut în Camera Deputaților. Eu sunt convins că Vlad Voiculescu își va duce mandatul la capăt și va face bine sistemul de sănătate. Da, colegii mei din Senat au desființat Institutul pentru Revoluția Română din decembrie 1989. O sinecură absolut sinistră care a fost inventată în ultimul an de mandat al fostului președinte Ion Iliescu și care, surpriză, conduce acum acest institut. Este destul, domnule Ion Iliescu, ați făcut destul de mult rău României, drum bun și sănătate. Da, săptămâna aceasta am înlocuit un coleg la Comisia pentru Drepturile Omului. Colegul și prietenul meu, Cătălin Teniță, a propus un amendament legii care la acest moment oferă foștilor președinți ai României anumite avantaje, cum ar fi locuință de protocol sau o indemnizație. Amendamentul propus de Cătălin Teniță era în sensul eliminării acestor avantaje materiale, locuință sau indemnizație, în cazul foștilor președinți care au fost colaboratori sau angajați ai securității sau care au avut funcții de conducere în aparatul fostului Partid Comunist Român. Din păcate, privilegiile lui Ion Iliescu au fost menținute. Amendamentul a fost respins de deputații PSD și, o surpriză neplăcută, și de deputații grupului minorităților. Oricum am vorbit cu Cătălin Teniță, vom merge în plenul Parlamentului și vom susține mai departe acest amendament și am încredere că va trece și vom mai face un pas pentru curățenia morală a României. Da, a fost prima mea declarație politică pe care am rostit-o de la tribuna Parlamentului. Am vorbit despre rușinea națională care se numește pensii speciale ale parlamentarilor. Din punctul meu de vedere, eliminarea pensiilor speciale ale parlamentarilor este primul pas absolut imperativ pentru a mai spăla din rușinea care planează asupra Parlamentului României. Pentru că este inadmisibil ca într-o țară în care milioane de pensionari care au muncit zeci de ani și care trăiesc în sărăcie, să existe cetățeni care încasează pensii obscen de mari pentru câțiva ani de mandat, cum e cazul parlamentarilor sau al primarilor. Da, din fericire, plenul reunit al Camerei Deputaților și Senatului, la presiunea USR Plus, a votat pentru eliminarea pensiilor speciale ale parlamentarilor. Din păcate, în același timp, PSD și-a arătat încă o dată apetența pentru minciună și pentru manipulare. Am spus de la început, eliminarea pensiilor speciale ale parlamentarilor este doar un prim pas. Noi trebuie să mergem mai departe și să eliminăm sau să plafonăm sau să impozităm celelalte pensii speciale. Știu că oamenii sunt indignați sau sunt supărați că nu au fost eliminate toate pensiile speciale în același timp. Dar
Rugămintea mea către ei este să nu pice în plasa demagogică întinsă de PSD, care susține acum că ar fi bine ca guvernul să dea o ordonanță de urgență pentru eliminarea tuturor pensiilor speciale. Dacă facem acest lucru, riscul invalidării la Curtea Constituțională este mult prea mare. UDMR, pe de altă parte, propune lucru la un proiect masiv de eliminare sau de limitare a pensiilor speciale pentru toate categoriile socio-profesionale. Din păcate și această viziune, care este corectă la suprafață, se dovedește a fi un măr otrăvit, pentru că tocmai complexitatea va bloca în timp un asemenea proiect și, doi, va crește riscul anulării la Curtea Constituțională. Ea e Lucy? Este sufletul agitat al casei. Sus? Hai. Și el este Dubi, are 7 ani. Este cel mai liniștit din casă. Au. Lucy, hai încoace. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, vă invit să urmăriți paginile mele de Facebook și de Instagram, canalul meu de YouTube și vă invit în fiecare săptămână, miercuri, ora 18, să urmăriți live-ul săptămânal de tip Întreabă-mă orice pe pagina mea de Facebook. Să aveți o săptămână minunată!